Și unde trebuie să văd asta? Cred că de la Friends, nu? Friend request. Ca până... Bun. Genial. Genial. Zici 100 discount pentru parașute. Primus. Mamă, mamă. Antagonistul și protagonistul. Ce dragoi. Nu ești trebuie să scriu un cuvânt întreg și tu poți da niște chestii dacă ai tot cuvântul. Da, Deci rog. eu am văzut numai nu I și G până acum, nu știu. Extraordinar ce am găsit. Imaginează-ți, vine vacanță de iarnă, vine domn profesor acasă și invităm. Și păi zice, acum de-a schimbat joc și zici tu cine a zis după PUBG ceva. Ioa! Uee. Marș, mă, nu te cred, dă. A intrat Timo, ești pro, dacă dă ready că a intrat Timo, dă ready că a intrat Timo 25, atât a fost. Ia. Ia uite. O ieșit! Bă, opa, nu știu ce. Așa tare m-am nervat. Dacă vine în anul întâi era foarte comun acolo, chiveta era de toate, era și masă, era WC-ul, era duș, era de toate, era orice chivetă. Aș mă pișat în chivetă cu ceilalți în cameră? Bă, de obicei nu. A, da, să știați ce se practică. Nu? Bănuiam noi așa că unii poate glumesc, dar eu parcă el mă gândeam, bă, ăsta parcă nu prea glumește. Și nici tu nu glumeai. Eu câteodată mă gândeam, care sunt șansele să glumească el dacă eu nu glumesc?